Este noapte și eu iar filmez. Asta se întâmplă când n-ai somn. Ok, hei, sunt Echila și știu că în 4 zile trebuie să ai tema pe vacanță gata și tu nici nu te-ai apucat. E ok, nici eu. În episodul de azi nu am de gând să vă dau niște sfaturi pentru noul an școlar. Am de gând să vă dau cele mai bune sfaturi pentru noul an școlar. O să dezbatem câteva subiecte pe care mulți dintre voi le percepeți prost. A căzut ceva? 1. Probabil primul lucru la care vă gândiți când spuneți noul an școlar sunt cumpărăturile. Ei bine, țin să vă spun că este cea mai mare prostie. Mentalitatea oamenilor de în prima zi de școală o să fiu super fashion și ghiozdanul meu H&M plin de rechizite cu violeta o să mă facă fericită încât să încep anul bine și să am note foarte bune. Uită-te la tine, vorbești, respiri, ești sănătos, nu mor de foame. Poți să te consideri fericit oricum. Deci poți să începi anul bine și fără să dai bani corporațiilor care abia așteaptă să facă vânzare pe ideea ta de cumpărături de noul an școlar. 2. Și probabil cel mai important sfat. Să nu credeți că perioada asta din viața voastră numită școală se bazează numai pe lecții și cărți. Aveți în școală activități, participați la ele, la evenimente, la concursuri, la competiții, în echipe, implicați-vă în orice fel de proiect. Eu știu că în școală am învățat ce înseamnă să socializezi și lucrul ăsta e mai important decât orice lecție din clasă. Aș trece la 3, dar decât să le enumăr eu, mai bine îmi spuneți voi problemele voastre și încerc să vă ajut. Cum mă feresc de bătăuși? Te-aș spune să ignori, dar știu că e degeaba. Nu știu, lasă-i să-și ia de la karma. Cum o învingi pe Miss Popularitate? Zâmbește-i, fii drăguță cu ea, fă tot ce-ți cere. Glumesc. În felul ăsta te-ar lua de fraieră, fii mai nesimțită decât poate ea să fie. Nu știu de ce, dar oamenii au început să fie mai mult atrași de nesimțiți decât de sufletiști. Ce să fac să nu mă scoată doamna de mate la tablă? Asta e simplu, când nu are o țintă fixă și se uită prin clasă, n-ai voie să faci două lucruri. Nu te uita în ochii ei deloc și nu te apleca sub bancă, dacă tu vezi leul și leul te vede pe tine. Cum îmi fac prieteni? Școală nouă. Aici știu cel mai bine, am fost fata nouă în 4 școli diferite. Ideea e că nu poți să fii nesimțit sau nepăsător din prima. La început știu că sună prostesc, dar trebuie să-i placi pe toți. Fă cumva să te integrezi în discuții, dar fără să pornești zvonuri. Din bârfe și zvonuri o să ajungi în momentul în care... Alo, cine e? Nimeni! De ce? Pentru că ai bârfit pe toată lumea și nu mai ai prieteni. Mă sperie clasa a 7-a, ai vreun sfat? Da, bucură-te că nu ești la liceu. Cum fac să iau note mari, dar fără să mă străduiesc prea mult? Știți că eu tot am vorbit despre cât de neimportante sunt notele și materiile din școlile noastre, dar de-a lungul timpului am învățat cum să trec peste. Ai o lecție, învață, spune să te asculte repede, treci. Repetă chestia asta tot anul, sau cel puțin tot semestrul întâi ca să stai liniștit pe al doilea. M-am acomodat cu ideea că nu putem schimba nimic din sistemul ăsta retardat și dacă nu te plângi, parcă înveți mai repede. Cum pot fi mai atent la ore? Părerea mea personală este că nu trebuie să fii atent la lucrurile care nu te ajută cu nimic pe viitor și care nu te interesează. Tu îți construiești singur viitorul și știi la ce trebuie să fii atent și dacă merită sau nu. Ce fac dacă am o colegă de bancă foarte enervantă? Fii mai enervantă ca ea și fă-o să se mute. Ai dormit vreodată în timpul orei? Cred că nici dacă luam somnifere nu dormeam la fel de bine. Cum să folosesc baia de la școală? Mi-e scârbă. I feel you. Cel mai bun sfat, ține-te până acasă. Cum faci să te placă profesorii? Nimic nu merge mai bine decât lingușala la noi. Dar mie mi-e atât de scârbă de oamenii lingușitori încât prefer să nu mă placă profesorii. Și cu toate astea, în liceul meu jos pălăria pentru profesori. Gândiți-vă cum stăteam eu în fostul liceu de unde m-am mutat, în ore când profesorii vorbeau și elevii ăia lingușitori așa se dădeau pe lângă ei cu complimente după ce în pauză îi făcuseră în toate felurile pe profesori. Iar fața mea tot timpul când îi vedeam pe acei lingușitori era ceva genul și de-astea. Sincer, cred că o să facem și partea a doua la sfaturi pentru școală, pentru că sunt foarte multe întrebări, dar dacă le puneam acum lungeam videoul. Aștept pe pagina de Facebook Techila Videoblog, unde suntem aproape 200.000 de nebuni, să-mi spuneți ce ați făcut în prima zi de școală. Dă un like dacă te-am ajutat, un share pentru prieteni să-i ajutăm și pe ei și un subscribe pentru că e gratis și te ține la curent cu tot ce postez. Baftă și hei, bye!